Sigur, în Uniunea Europeană nu poți să introduci restricții și nici nu dorim să se obstrucționeze concurența. Însă ar trebui să se, cum să spun, să se realizeze ceea ce spuneam mai înainte, condiții egale. Vă aduc în atenție următoarea treabă. Înainte de anul 2004, parcă, dacă nu greșesc, dacă greșesc să mă corectați, calea ferată primea motorină accizată, dar acciza în baza unui raport făcut de către operatori de toate felurile, acciza se deducea și se întorcea de la Ministerul de Finanțe și se dădea operatorului privat. De ce? Pentru că era taxa de drum inventată de Băsescu, dacă nu știți cumva, care intra în prețul motorinei. Și pe bună dreptate s-a zis, dom'le, păi cum să plătească feroviare taxa de drum să dezvolte drumurile? Ar fi o tâmpenie. Și atunci această taxă de drum se deducea, se întorcea. În anul 2004, pe domnia domnului Remeș, dacă nu mă înșel, această taxă de drum a fost introdusă în acciză, deci s-a mărit acciza, a intrat la grămadă în buget și în momentul de față, calea ferată plătește fosta taxe de drum în acciză la grămadă cu toată lumea, spre deosebire de sistemul aerian și naval care nu plătește acciza. Am cerut în mai multe rânduri noi operatori să fim tratați și cu celelalte sisteme de transport. E adevărat, nu putem spune că sistemul aerian, ne concurăm noi cu sistemul aerian, aproape și cu cel naval. Dar ar fi fost într-adevăr, sau era până în anul 2004, o recunoaștere și o stimulare, dacă vreți, a unui transport pe care vrei să-l ții, să-l menții sau chiar să-l dezvolți. Dacă mai sunt întrebări, ca să nu lungim nici... Eu n-am înțeles asta cu investițiile pentru anul ăsta. Nu am urmă ce să... E ce propun? Să investească 2,4 miliarde de lei? Nu. CFR-ul, dacă o să... Deci o să vezi aici, scrie la un moment dat. Am citit, dar n-am zis nimic. Nu, mama, la voi intrus chestii. Așa. Deci, Cătălin. Deci aici. Deci pentru reducerea restricțiilor de viteză. Ce spune CFR-ul a făcut un raport și a zis că raportul este undeva la 0,75, nu știu care nu știu acum, da? Și ca să elimin acest raport, să-l fac de 1, da? Deci între viteza inițială și viteza actuală de calitate, am nevoie de 2,4 miliarde de lei. Prin legea bugetului și prin lista de proiecte care sunt finanțate acolo, 1,2 sunt dat cu totul. Cu totul. Deci cu totul monitor. Deci nu numai pentru aceste întrețineri și reparații. Și ar fi necesar încă o dată. Deci mai încă de vreo 4 ori. Da. Deci, pentru că din 1,2 ei plătesc reparații. Deci practic ăștia 2,4 e numai pentru întreținere, e numai pentru întreținere și... Doar pentru întreținere și reparații, câți bani s-au alocat? Sunt vreo 600 de milioane. Da, pentru că restul sunt alocați pentru coridorul 4. Milioane lei, da? Da. Deci ei banii ăștia îi folosesc și pentru a crește viteza de circulație, într-adevăr, sunt câteva proiecte foarte importante, ca de exemplu repararea gării de la Miercurea Ciuc, repararea gării de la Baia Mare și încă vreo 2 gări. Adică, oricum, deci proiecte pentru care operatorii feroviari nu știau de ce nu le merge trenul mai repede de 15 km la oră. Da? Deci noi, în loc să investim în zona, în punctul critic al căii ferate, noi stăm de fapt și risipim banul. Asta mai este o problemă legată de coridor. O chestiune care și ține, o chestiune tehnică care ține și lucrările, nu numai banii, și pe loc. Pe distanța Brașov-Curtici s-a stabilit pe coridorul acesta să se circule cu 160 de km pe oră. O deconcordanță între ce au înțeles feroviare și ce au înțeles europenii, pentru că o parte de acolo este investiție de asta susținută de fonduri de astea europene. Deci, europenii au înțeles că se face o linie cu 160 de km pe oră. Feroviare au înțeles să facă o linie care atinge în cele mai multe proiect dominant 160 de km pe oră. Când s-a ajuns la
chestiuni mai concrete, a apărut această discrepanță. Guvernul nostru, conducerea Ministerului Transportului și Guvernul n-a susținut faptul că trecerea la viteză de 160 de la Brașov la Cârpici pe toată distanța impune modificări ale lucrărilor de artă. Când spun asta, tuneluri, viaducte, deci linii care să creeze aliniamente, modificări sau reconstrucții care aduc niște cheltuieli ca să mergi pe toată distanța cu 160 sau varianta cealaltă în care să atingă 160, aproape dublează. Noi, în bogăția noastră a statului român, nu am susținut treaba aceasta să zice, unde poți 160 poți, unde nu mergi și cu 100, pentru că să faci, să reproiectezi, să reconstruiești un tunel e ceva, noi nu suntem în stare să ne ținem nu știu ce se modelăm.